Da, anume, în așa mod, Viespea capătă control complet asupra gândacului. Ea nu-l otrăvește și nu încearcă să-l ucidă. Din contra, ea îl vrea viu, dar să-l folosească în scopuri personale. Înainte de a afla despre ce merge vorba, nu uitați să vă abonați la canalul nostru pentru a nu rata noile episoade. Așadar, pentru a-și crește descendenții, Viespe de Smarald are nevoie de viața cuiva, în sens direct. În general, în lume există aproximativ 130 de tipuri de viespi care folosesc o strategie similară. Ca victime sunt alese diferite insecte, precum omizile și furnicile, dar și unele arahnide. Însă această viespe are o singură țintă. Da, Viespe de Smarald a ales gândacul. Dacă considerați că alegerea ei a fost întâmplătoare, greșiți amarnic. Gândacii sunt în general niște creaturi foarte rezistente. Anume din această cauză devin incubatoare pentru acest tip de viespi. Nu poți așa pur și simplu să iei și să lipești larva ta de burta unui gândac. E nevoie de o pregătire specială. Așa încât gândacul e de câteva ori mai mare decât viespea, aceasta trebuie să acționeze discret și cu mare grijă. Pentru a face față gândacului, acestea folosesc un fel de otravă. În momentul potrivit, ea introduce rapid acul, iar împreună cu el și otrava, fix în creier. Ba mai mult decât atât, ea țintește o anumită parte a creierului, neuronii căreia sunt responsabili de instinctul de supraviețuire. Dacă sunt neutralizați, atunci gândacul nu va fugi nicăieri și nu se va opune. Crima ideală! Dar, după cum am mai spus, în planurile viespei nu intră uciderea gândacului. Așadar, otrava a ajuns în locul potrivit și trebuie să acționeze în cadrul a 20-30 de minute. După așteptare, viespe se apropie de gândac, îi rupe mustața și ia sângele pentru testare. Oamenii de știință consideră că anume așa, viespea verifică dacă cantitatea de otravă injectată este perfectă. Treaba e că dacă e prea puțină, atunci gândacul își va reveni mai repede decât ar trebui. Dacă e prea multă, acesta va deceda. Prin urmare, viespea îl duce în locuința sa doar după ce se asigură că totul merge conform planului. De ce săriște dacă vânătoarea nu s-a dovedit a fi cu succes? Totul e gândit până la cele mai mici detalii. Așadar, otrava a funcționat. Și ce urmează? Gândacul a trecut complet sub controlul viespii. Acesta pare un pic confuz și viespea își ajută victima să se orienteze. Atunci când gândacul e pe loc, trebuie să lipească larvele de burta lui. Totul va continua fără participarea viespii. Important e să nu uite să închidă intrarea în gaură, pentru siguranța urmașilor săi. Și aici urmează o întrebare destul de logică. Ce se va întâmpla când gândacul își va reveni de la efectul otrăvii? Ce dacă acesta va ieși din burlog? Nu s-a străduit oare viespea degeaba în acest caz? Ei bine, și aici totul e pus la punct. Larva de viespe smarald are nevoie de aproape 7 zile pentru a cloci. În timp ce otrava acționează aproximativ 10 zile, larva chiar are și puțin timp în plus. Dar iată că săracul gândac nu are nicio șansă. Dar poate oare cumva gândacul să prevină atacul viespei și să evite soarta de a deveni doar un incubator? De la început v-am spus că gândacii sunt foarte rezistenți și ca să se opună cumva viespilor, ei folosesc artele marțiale. După regulile naturii, dacă o specie este adesea ucisă fără șanse de a rezista, cu timpul indivizii acesteia încep să riposteze. Astfel dobândesc abilitățile necesare pentru a face asta. Așa s-a întâmplat și cu gândacii. Pentru a le opri pe viespi, ei folosesc 4 tactici de apărare esențiale. Prima, cea mai bună apărare este atacul. Dar că să mergi așa direct spre un adversar atât de periculos precum viespea nu e prea de dorit. Totul însă e un pic diferit. Gândacul se întoarce lateral, își ascunde capul și execută o lovitură incredibilă în capul dușmanului. Asta arată cam așa. 5 lovituri sunt de ajuns ca viespea să se predea. 2. Gândacii sunt niște insecte destul de pricepute și în unele cazuri se bazează anume pe asta. Când viespea este gata să-l înțepe,
Acesta se întoarce brusc, chiar dacă Viespe reușește să-l apuce ușor de cap datorită dexterității sale, gândacul are șansa să-l arunce pe adversar, dacă îi reușește. 3. Nu trebuie să uităm de structura labelor gândacului. Vedeți, acești peri sunt de fapt niște spini adevărați și în lumea insectelor se consideră o armă în tot sensul cuvântului. Dacă viespea deja s-a urcat pe gândac, el pune în acțiune membrele posterioare. Începe să o arunce pe viespe de pe sine și datorită spinelor săi poate să și o omoare. În sfârșit, cea mai sigură tactică, a patra. Pentru a nu primi porția otrăvii mortale, gândacul pur și simplu fuge. Dar dacă otrava totuși ajunge în creierul lui, niciun fel de arte marțiale sau alte mijloace de apărare nu vor ajuta. Dar ce conține această otravă și de ce e datorită ei gândacul îndeplinește orice dorință a viespii? Ia haideți să ne lămurim! Așadar, după cum v-am spus, aceasta oprește în creier neuronii care răspund pentru instinctul de supraviețuire. Când sunt activi și gândacul vede un prădător, se activează frica, care face insecta să fugă, să scape. Dar înainte de a controla victima, viespea înțeapă în zona pieptului, ca să paralizeze membrele din față pentru o perioadă. Astfel, gândacul nu va putea riposta sau fugi. Otrava care e introdusă în creier conține legături asemănătoare dopaminei. Anume, din cauza ei, gândacul este într-o stare euforică și lipsă totală de anxietate. Pe scurt, lui nu îi mai este frică să moară. Acest sentiment pur și simplu este oprit. Anume, de asta el urmează viespea și îi permite să lipească larva de el. Dar această otravă mai are o particularitate importantă. Cât timp mintea gândacului e în altă dimensiune, iar corpul e gata de moarte, metabolismul încetinește, prelungind viața insectei. Consumul de oxigen în cele 10 zile se încetinește considerabil. Începe să scadă cantitatea de energie produsă de corp. Majoritatea funcțiilor se minimalizează până la zero sau se opresc cu totul. Scade temperatura corpului și inima bate tot mai rar și mai rar. Astfel, gândacul rămâne proaspăt mai mult timp și gata pentru consumare de către larvă. Da, și vă amintiți faptul că există încă 130 de specii de viespi care sunt capabile de astfel de manipulări. Toate au înțeles că creierul în sinea lui e un grup de neuroni, care pot fi activați sau opriți. Și aici nu contează deloc dacă vorbim despre creierul unui om sau a unei insecte. În acest video putem vedea cum cu ajutorul impulsurilor electrice pot fi oprite anumite părți ale creierului. Vedeți asta? Pacientul a încetat să-și folosească mâna. Profesorul Vincent Walsh folosește stimularea magnetică transcraniană pentru a-l încurca pe bărbat să se miște și să vorbească. Desigur că nu e asta scopul principal al dispozitivului. Cu ajutorul lui sunt stimulate anumite celule nervoase din creier, care la rândul lor ameliorează simptomele depresiei și îmbunătățesc starea de spirit. În ziua de azi, astfel de stimulare este folosită doar în cazuri extreme, când alte metode nu mai ajută. Dar în cazul cu gândacul, otrava viespii funcționează diferit. Te așteaptă inevitabil moartea, iar tu tocmai ți-ai tratat depresia. Ok, lăsăm așa glume deoparte. De fapt, cu ajutorul impulsurilor electrice poate fi controlată nu doar depresia, ci în general totul. Astfel, membrele noastre se mișcă datorită creierului, care trimite semnalele prin măduva spinării spre nervi. Dar dacă aceste semnale sunt interceptate, poți să faci pe oricine să se miște și împotriva voinței sale. În 2016, pe canalul de YouTube The Royal Institution a fost postat un video unde era demonstrat controlul asupra corpului din exterior. De părțile corpului, a doi oameni diferiți sunt conectați niște electrolizi speciali, pe aceleași membre. În cazul dat, acestea au fost conectate de mâini. De mâna stângă a fetei și de mâna dreaptă a femeii. Apoi le s-a dat o sarcină. Femeia trebuia să încerce să bea un pahar de apă, iar fata trebuia să miște din încheietura mâinii. La asta nu poți să te uiți fără zâmbet pe față. Haide, o să reușești, haide! Desigur că femeia a reușit să bea apa, dar nu fără probleme. Impulsurile pe care fata le transmitea ajungeau automat la femeie. Din această cauză, ea nu putea ridica calm paharul. Controlul total nu a avut loc, doar parțial nervii ei erau derutați. Cel mai interesant lucru este că astfel de dispozitiv poate fi cumpărat fără probleme.
Doar că v-aș recomanda să nu îl folosiți acasă. Cine știe la ce poate duce asta? Dar haideți să ne întoarcem la controlul corpului în lumea animalelor. Faceți cunoștință, Masospora. E un fel de ciupercă psihedelică și parazită. Sarcina ei este de a infecta toate cicadele cu sine. Ciuperca face masculii să se împerecheze cu femelele. La propriu, îi obligă. Creierul lor primește informația că trebuie să fluture din aripi imitând strigătul de împerechere. Dar după cum știți, ciuperca se transmite prin contact fizic, iar contactul cicadelor are loc în timpul împerecherii. Însă, aceasta nu se oprește aici. În general, Masospora se extinde pe toată partea posterioară a cicadei. Și în zbor, ciuperca își împrăștie sporii peste tot. Iar cicadele pe care cad acești spori devin automat purtătoare. Paraziții au nevoie de o gazdă ca să supraviețuiască și... astfel, un alt tip de viesp se scufundă în apă pentru a-și atașa ouăle de larvele de tricoptere. Și poate rămâne sub apă până la 15 minute pentru a-și finaliza sarcina. Leul furnicilor este o insectă care organizează capcane pentru furnici în nisip și vânează într-un mod destul de neobișnuit, dacă sincer arată îngrozitor. Dar viespii calcei să este tot una de capcana asta, fiindcă ea are nevoie să le găsească urmașilor o casă. Ea se aruncă în amuscada leului furnicilor, îl sfâșie în bucăți și își plasează ouăle în gâtul lui. Uf, asta da înfricoșător! Iar această viespe parazitică costaricană se deosebește de rudele sale. Ea e neobișnuită prin faptul că schimbă comportamentul păianjenului și anume modul lui de a țese pânza. Viespea obligă victima să producă pânză din fire foarte rezistente, care sunt perfecte pentru a susține coconul viespii. O astfel de pânză nu se va distruge nici sub ploaie. Pentru a pune mâna pe păianjen, viespea folosește o metodă foarte vicleană. Ea se preface că a fost prinsă în pânză și zace acolo nemișcată pe spate. Când păianjenul se apropie, viespea îl apucă și îl înțeapă de câteva ori. Până când victima nu se mai opune. După ce asta e paralizată, viespea are 5-10 minute pentru a atașa oul. După așa procedură, păianjenul trăiește o viață normală, fără să bănuiască nimic. Dar doar până când larva rămâne larvă. Înainte de a se transforma într-un cocon, ea eliberează o substanță chimică specială, care îl face pe păianjen să țese o pânză specială. Una simplă aici nu se potrivește. Este nevoie de una pe care păianjenul n-a țesut-o niciodată. Așadar, haideți să le comparăm. Aceasta este pânza normală, iar asta este cea pentru cocon. E mult mai groasă și rezistentă. După ce construcția este gata, larva ucide gazda. Peste o săptămână are loc metamorfoza și pe lume apare o nouă viespe. Prieteni, scrieți-ne în comentarii ce mod de a aduce pe lume urmași v-a impresionat cel mai mult. Și nu uitați să ne dați un like și să apăsați pe butonul de subscribe pentru a nu rata noile episoade. Pe curând!